Bună ziua, sunt Răzvan și astăzi să jucăm GTA San Andreas. M-ați rugat să nu fac nicio misiune, să vă prezint orașele, așa că să începem. Da, bun. Suntem la aeroport, 1992. Lasă asta. Să începem cu paraurile. Ce mai era? Bun. Am făcut multe parole. Pentru mușchi, pentru... Na, nu contează. Găsați voi pe internet. Bine. Frumos. Wow. Fiecare l-am pierdut. Nu contează. Mergem cu altceva. Asta. A rămas portiera deschisă, dar nu contează. Ăsta e primul oraș în care suntem. Bă. Sorry. Bun, acum asta e autostrada. Mergem la aeroport. Avem viteză mare. Dar am slăbit un pic. Bun. Să vedem și altceva. Și asta este aeroportul. Bun. Parcăm frumos. Ieșim de mașină și mergem la avion. Exact. Acum o să vă prezint cel de-al doilea oraș cu un avion. O să urcăm pe cel mai mare munte. O să fie fain. Bun. Și decolăm. Am decolat. Asta e în continuare autostrada. Și plaja. Plaja. Nu e așa mare. Acum o luăm prin pădure ca să ajungem la munte. Wow! Am făcut o întoarcere. Dar nu mai fac una. Și ăsta e muntele.
Da, o să urcăm chiar. Și vine. Open. Au. A durat un pic, dar nu contează. Trebuie să iau motocicletă neapărat. Nu găsesc nicăieri una. Nu contează, mergem mai departe să văd dacă găsesc. Nimic. Veți fi grav. Gata. Așa, bun, motociclete. Două chiar. Du-te! A făcut pană, fugi! Așa, bun, ia-i motocicleta. Pamă! Bun, și acum să o urcăm. Aleg drumul ăsta, că ăsta e un pic mai simplu. Și acum să vă prezint cel mai mare munte din GTA San Andreas. Wow. Bun, aici e periculos tare. Gata, am trecut. Și așa avem marea. De aici se vede perfect. Și ajungem într-o pădure. Se pare că e ceață. Hai, uite o motocicletă ca lumea. Da, lasă. Bun, mergem mai departe. Nu. Ferrar. Ăsta a fost cel de-al doilea roș. Bun, asta a fost tot pentru ziua de azi. Nu uitați să vă abonați, să trimiteți un com cu ceea ce vreți să mai joc. Cu cine vreți să mai joc. Și o să fac și partea a doua din San Andreas. După ce se termină asta, poate în altă zi, nu știu, momentan 2 episoade pe zi, cum v-am spus. Și ca de obicei, bye bye!